Un brand care începe cu litera L. Revizor. Profesie care începe cu litera T. Terapeut. Un oraș din Spania care începe cu litera B. Barcelona. Pe ce dată sărbătorim hramul orașului Orhei? 8 noiembrie. Care este capitala Spaniei? Madrid. Cea mai mică țară din lume. Unde am fost noi la concert? Vatican, oameni buni, băi, nici asta nu știu. Am fost în Vatican. Nu, dar în Italia, Vatican e pe acolo. Cea mai mare cascadă din lume. Niagara, cum era? Da? Da. Care este cel mai înalt animal? Girafa? Da! Da? Câte picioare are un paianjen? 8. Corect. Serios?